Bună ziua, frumoși mei berbeci! Bine ați venit, dragii mei, din nou. Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iulie. Să vedem ce ne așteaptă pe toți berbecii și nu numai. Această etalare este valabilă pentru toate persoanele care au soare, luna, ascendent sau Venus în berbec. Începem cu provocarea, ca de obicei, să vedem care este și cum putem să trecem cu bine peste ea. Așadar, berbecii mei frumoși, să vedem provocarea lunii iulie pentru noi toți. Mă includ și eu, bineînțeles. Hai să vedem provocarea pentru berbeci, luna iulie 2024, nu vrea să sară. Provocare interesantă va fi, că nu vrea să sară cartea. Ok. 8 de bâte. Provocarea pentru foarte mulți dintre berbeci este, probabil pentru unii dintre noi, este în legătură cu deschiderea unei discuții, ar putea să fie, da? O comunicare deschisă, liberă, îmi vine să spun. Pentru alții dintre voi, călătoriile pot fi provocări, poate trebuie să ieșiți din zona de confort, să faceți anumite călătorii, fie ele de afaceri, fie ele de plăcere. Vine vara, da? Vine vara, a venit vara, ce să mai discutăm. Pentru alții ar putea să fie provocarea să vă deschideți singur drumurile, dragii mei. Să faceți ceea ce știți să faceți mai bine. Optul de bâte este o carte a drumurilor deschise, dar este o carte în care și noi acționăm să ne deschidem acele uși, acele drumuri. Da? E moment de acțiune, îmi vine să spun, pentru foarte mulți dintre berbeci. Hai să vedem ce ne poate ajuta să ajungem, să trecem cu bine, să zicem așa, peste această provocare. Să vedem, vom scoate 4 cărți în total. A sărit una. Prima carte de ajutor, acțiunea. Deci aici e vorba despre acțiune, indiferent că vorbim despre provocarea pentru a deschide discuția clarificatoare sau ce-o fi ea, pentru a deschide ușile, da, drumurile sau pentru a călători. Aici vorbim despre a acționa. Nu mai sta pe loc, indiferent despre ce provocare vorbim, pentru fiecare dintre voi, puneți mâna și acționați cu curaj, cu îndrăzneală, să ziceți eu pot, da? Deci aici e vorba despre a intra în energia specifică a acțiunii care te caracterizează, da? Hai să vedem mai departe. 4 de spade. Acțiunea este foarte importantă, dar și meditația este foarte importantă. Dacă tu ești provocat să deschizi acea discuție pe care trebuie să o deschizi sau ar fi trebuit să o deschizi până acum, acțiunea este importantă, să iei taurul de coarne cum ar veni, dar în același timp meditează foarte bine cuvintele pe care vrei să le spui. Pentru că ar putea să fie să existe posibilitatea pentru unii dintre voi să, într-adevăr, să aveți curajul să deschideți discuția respectivă, dar să fie o discuție impulsivă, din ego. E ca și cum vreau să pun cărțile pe masă, dar să fie în stilul meu radical, aici foarte, da, un fel de, nu cu limba ascuțită, că nu la asta ne referim, ci la ego. Atenție, da? Deci aici meditează foarte bine discuția în mintea ta, în capul tău, vezi cum e cel mai bine să începi acea discuție, pentru că pe parcurs vei vedea unde duce acea discuție ca să poți să rezolvi problema pe care o ai. Dacă vorbim, indiferent că vorbim de celelalte două explicații pe care le-am dat pentru optul de bâte, acțiunea trebuie să vină acompaniată de meditație. Vrei să-ți deschizi drumurile singur? Gândește-te bine înspre ce vrei să te îndrepți. Vrei să călătorești? Ia-ți timpul necesar să vezi unde te-ai simțit cel mai bine, da? Sau unde ți-ar plăcea să-ți petreci vacanța, dacă vorbim despre o vacanță, sau plecarea, că e în străinătate, că e în țară, că te întorci în țară, depinde, pentru fiecare poate fi diferit. Dar
meditația trebuie să existe, da? Să ne gândim foarte bine la ce vrem să facem, unde vrem să mergem și cum am vrea să ne simțim, pentru că cavalerul de bâte este și o energie intuitivă. Ascultă-ți intuiția în același timp. 9 de monede, următoarea carte ca ajutor, care, dacă vorbim despre o discuție, este vorba despre, nu despre acea discuție din ego, ci acea discuție din poziția de respect de sine. Dacă eu am de clarificat anumite discuții cu cineva în viața mea, e momentul să o fac, sunt provocat să o fac, dar meditându-mi bine cuvintele, ne uitând de mine, da? E ca și cum, băi, eu mă includ în discuția asta, așadar trebuie să dau să am acea prezență de respect. Discuția trebuie bazată pe nici tu a nu depăși pragul în care să nu-l respecti pe celălalt în această discuție, dar nici să-i permiți celuilalt să depășească acea linie în care să te jignească într-un fel anume. Deci aici vorba despre atitudinea ta trebuie să fie una serioasă, în care, dacă trebuie să puse cărțile pe masă, să le punem cu acea, cum se zice, nu cu nasul pe sus, ci cu mândria de eu sunt o persoană importantă și n-am cum să n-am cum să mă las prejos, da? Dar insist mult pe ego. Nu o faceți din ego, ci o faceți-o din respectul de sine. Da? Dacă vorbim despre ușile deschise, că trebuie să deschizi ușile singur sau acceptă oportunitățile că ți se deschid niște uși, din nou aici vorbim despre același lucru, da? Valoarea ta personală. Care sunt calitățile tale cele mai mari pe care le ai? Pune-le în evidență. În momentul în care tu vrei, de exemplu, nu știu, aici, să-ți deschizi niște uși, hai să zicem, din punct de vedere financiar, dar nu numai. Pentru că poate fi să existe posibilitatea pentru unii dintre voi să vă trebuiască să vă deschideți ușile cu ceea ce voi conțineți înăuntrul vostru. Dacă vorbim de profesional, dacă tu știi că ceea ce faci bine, puneți în valoare acel talent pe care îl ai. Da, despre asta e vorba. Dacă vorbim despre călătorii sau despre, nu știu, pleci, te întorci acasă sau ceva de genul, din nou aici e vorba despre individualitate, despre intuiție. Unde m-aș simți eu bine în lumea asta? Unde mi-ar plăcea mie personal să petrec vacanța, de exemplu, da? Deci vorbim despre aspecte de genul ăsta. Hai să mai vedem o carte. Ok. Ia uite ce avem, soarele. Super tare etalarea noastră, dragii mei, îmi place. Provocarea nu este una, hai să zicem așa, complicată, este una de deschidere, da? De deschidere către oportunități noi care vor duce la succes, discuții care vor duce la succes, dacă știm, bineînțeles, să folosim acele explicații pe care le-am dat înainte. Vorbim despre faptul că ești susținut. E ca și cum tu ești deja cineva, ești o persoană importantă în viața ta, indiferent că vorbim despre discuția poate incomodă pentru unii dintre voi pe care trebuie să o aveți cu cineva anume, tu ești cineva în viața ta. Dacă știi să-ți meditezi bine cuvintele și să pui punctul pe i în discuția respectivă, punându-te pe tine pe primul loc, atunci vei avea într-un fel sau altul câștig de cauză dacă vrei, sau vei avea satisfacția, pentru că soarele vine cu satisfacție, și vei rezolva problema fără niciun fel de probleme. Da? Acum îmi iertați repetiția. Dacă vorbim despre călătorii sau ați deschide ușile aici, vedem că totul te vei simți super bine în cazul în care vorbim că trebuie să faci planuri să pleci în vacanță. Dacă vei ști să alegi locația respectivă, vei fi super
ok acolo, să zicem așa, te vei simți foarte bine și foarte satisfăcut. Dacă vorbim despre planul profesional, aici vedem succes, așadar când tu te pui în valoare pe tine, acționezi în consecință, îți expui talentele, n-ai cum să ajungi decât la succes. Cam asta e ceea ce ne spune foarte frumoasă provocarea, îmi place. Trecem la surpriză. Hai să sperăm că și surpriza va fi una foarte plăcută pentru berbeci. Surpriza lunii iulie pentru berbec. A sărit, ia uite, lumea, surprize, surprize. Dragii mei, din nou vorbim despre succes aici. Vorbim despre un capitol sau un ciclu care se închide în viața berbecului și se deschide un alt capitol. Putem să vorbim despre surprize de la distanță, poate unii dintre voi, nu știu, primiți surprize din partea unor persoane care sunt departe de voi, poate alții dintre voi, de ce nu veți conștientiza cât de departe ați ajuns. Abia acum, da? Surpriză, mă trezesc așa într-o dimineață și îmi dau seama, băi, chiar am ajuns departe. Da? E vorba despre a te simți, în sfârșit, bine în pielea ta, îmi vine să spun, în lumea ta, în wow-ul tău, da? Hai să vedem ce mai acompaniază această carte. Avem Cavaler de Spade, Justiția, wow! 3 de monede și mai vreau o carte. Ok, 4 de bâte. Foarte frumoasă surpriza. Pentru unii dintre voi, dacă aici surpriza vine de departe, cum am spus, da? Chestia cu distanță, e posibil ca pentru unii dintre voi să vă surprindă o persoană cu care ori ați fost în șucăriți așa, da, hai să glumim un pic, ați avut discuții aprinse cu o persoană care păreau că nu se mai termină odată, care păreau că nu se mai potolește atmosfera între voi. Aici vedem cum se potolește, se încheie, da? Deci toată problema asta cu persoana de la distanță se încheie în sfârșit. Putem vorbi despre un proces pentru unii dintre voi, de ce nu? Într-un mod surprinzător se dă verdictul și se spune gata, se termină lupta pe care o duci de ceva vreme. Da? Vei ieși învingător, aici vedem cum aceste două cărți confirmă faptul că lupta ta nu a fost în zadar, se liniștesc în sfârșit apele, redevine totul, intră apele în matcă, nu? Și vedem un soi de, nu neapărat împăcare, ci un soi de pact între tine și persoana respectivă, cu care poate nu te-ai înțeles la un moment dat. Vedem cum, practic, toate discuțiile și toate luptele pe care le-ați avut, divergențe sau ce-or fi fost ele, le veți clarifica într-un mod surprinzător. Va fi ca și cum nu vine să cred că totul s-a terminat cu bine între noi. Da? Ceva aici se termină cu un final fericit, îmi vine să spun, armonios pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre un succes, este un succes bine meritat, un succes luptat. Probabil că ai muncit foarte mult să te pui în valoare. Pentru că aici, după cum am zis, ești în lumea ta, în wow-ul tău, ai luptat foarte mult, ai acționat în consecință să ajungi în acest vârf și îți sunt cumva, îmi vine să spun, recompensate toate acele acțiuni pe care le-ai făcut, toate talentele pe care tu le-ai pus pe masă, să-ți dea această recunoaștere. Cred că unii dintre voi veți fi surprinși că în luna iulie veți fi din ce în ce mai cunoscuți, mult mai în centrul atenției, îmi vine să spun. Da. Vă va surprinde pe unii dintre voi? Da. Pe alții dintre voi nu. De ce spun asta? Pentru că e ca și cum tu aveai în tine concret, știai că dacă lupți pentru
locul bine meritat, expunându-te și punându-ți aceste talente în practică, vei ajunge acolo. Și ca și cum luna iulie pentru berbece care pe plan financiar mai repede aș spune sau pe plan de, nu știu, colaborări sau talente, vocație, pentru că și treiul de monede e cartea vocației, da, printre altele. Și faptul că ne arată că vei ajunge în vârf și faptul că tu oricum știai că dacă nu cedezi sub nicio formă și lupți pentru visul tău, vei ști că vei ajunge acolo. Luna iulie este o lună în care se pune o nouă bază, îmi vine să spun, în viața berbecilor pe plan financiar, special pentru cei care, într-adevăr, aici vorbim despre mi-am găsit drumul, mi-am găsit talentul, mi-am găsit vocația, am știut că dacă continui, cândva voi ajunge. Și ca și cum acum, în luna iulie, se concretează titlul sau, dacă vrei, diploma pe care, fictivă, da? Pe care o vei avea într-un fel sau altul. E vorba despre o recunoaștere din partea celorlalți și o nouă construcție. Da. Pentru alții dintre voi e posibil să terminați un divorț într-un mod surprinzător. E ca și cum până acum v-ați tot luptat așa între voi, care lasă de la el, care, nu știu, care are dreptate. Aici a fost așa o luptă pe dreptate. Eu am dreptate, tu ai dreptate, o țineați așa cumva. Ei bine, se termină procesul, se termină și te liniștești în sfârșit și îți vei vedea cumva de viața ta în continuare cu o bază. Tu ai o bază aici. Ori vorbim de faptul că după ce se va încheia acest proces, te vei muta, ar putea să fie o schimbare de locație pentru unii dintre voi, era ca și cum abia așteptai să se dea cumva verdictul, să se termine ca să poți să te muți și tu, nu știu, în casă nouă sau să pleci din țară, de ce nu? Da, ar putea să existe și această variantă. Într-un mod surprinzător, ceva se termină în viața berbecului, începe un nou capitol, da? Un nou capitol cu baze solide. Cam asta e ce vedem pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva, vă pup cu mare drag și ne vedem data viitoare. Ceau!